pus umbrelă. Să avem umbrelă la scaune. Și ceac-pac. Pescuială. A, bine, acum ziua nu trage. Cealaltă toată lumea. Am înțeles ce era să mai fac. Trebuie să mai fac iarbă care nu-mi place, via, ce nu-mi place, tot. Nu o să fac aici fain. Că nu dăunesc la nimeni, am nicio problemă. Fac fain coborâm la apă. Și acolo este marfă. În partea aia pește, fain. Mai fac când luăm peștele. În sudul, transpirat. N-am ce face. Soare. Când e mai mare, este pe aici, așa pe cărarea asta. Când e mai mare, de aici un pic mai înaltă apa. Aici și aici sunt pești. Nu groază. Dar vin de acolo. Și din partea alaltă mai este acolo undeva. Este gaură, adică au adăpost. Stăm cu umbrela asta ruptă. Cred că o lăsăm aici. Că mai avem umbrele. Da, înainte, așa. Fac fain. După aia iară filmez. Pac. Și de seară și mâine. Stau cu scaun, cu lanterne, pregătit pentru mâine seară, tot. Trebuie să iau lemne de foc. Ăsta era aici. Nu știu, nu teatru. Aici duce așa, nu cred, nu mai e lung tare. Ba, uite că e un pic până acolo, așa. Na. Nu contează că iau lemne aici, au groază. Doar că pescuiala de seară merge bine. De seară începe. Poate reușesc să fac direct. Prinde pește. Acum vedem. Că nu am ce să filmez, e fain. Vedem dacă e. Uite coloată acum. În direct. Bă, așa am secera legată de mână. Nu. Ai. Stați, băi, oameni. Bă! Uai, au luat-o în apă. Hai, dați oameni aici la pește. Mamă, nu cred. Tată! Tată! A, nu e așa mare. Nu vă speriați. Tată! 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 Bă, ce tare trage! Na, în direct, drill. Drill de drill. Drill au și-o. Tată! Hai un pic! Trebuie să opresc că nu pot să scot, că trebuie să vină tata să scot pe ăsta. Dar nu pot să scot așa. Hai! Hai! Da. E mare! Mi las nylon că să nu se rupă ceva. Hai că am pește mare aici, uite. Da, ia retinul. Stai calma, nu te agita tare. Trebuie să-mi iei unghița asta de aici, din cale.
Da, așa pe de acolo. Știți cum a luat-o direct în apă, a luat unghița. A, păi da, e de la mare. O trebuia să unghița în apă. Păi este așa. Tot acum ajung și de așa. Ue, ia uite ce fain e. Dar nu cred că e așa mare, nu pare așa mare. Dar bine, poate s-a obosit. Uite-te. Mamă, mamă. Nu ți-l lăsa să se ducă chiar în... Da, ține un pic de... Ai, Deci asta e că acum s-a întâlnit lasă asta. că-l țin pe aici. Îl țin pe picior. Trebuie să spereți casa aici. Ai, e mare, tată, că nu pot să-l aduc. Păi și eu. Wow, wow. Uite așa. Wow. Trebuie să mă gândesc cu telefonul în mână. A, mai mergi cu telefonul. Da. Wow. Ce forță are, băi. Mă bag în apă. Da, dar stai că trebuie să-l aduc aici, oh. Păi nu, pe lasă telefon, bă, doar tragi orice, lasă-l Taci, acolo, nu. telefon, că-l ții după aia. Nu mai înjura. Stai zi, bă. Da, bă, tu n-ai cum să și dai și Of, eu. trebuie să opresc. Hai, pe da, oprea și